Oameni bătrâni? Da, mamă. Păi de ce? Stai puțin să-ți explic. Zi. Am spus așa că îmi place de omul ăsta foarte mult. Ai un suflet foarte bun, mamă. Așa? Ai de wow, sufletul așa. Și m-am îndrăgostit. Păi câți ani are omul? Stai jos aici, te rog frumos. Câți ani are mai ăla? Are 61 de ani, mamă. Aoleu, fată! Ai nebunit și tu? Fată! Omul nu are nicio treabă cu chestii de-astea, cu ceva de să fie cămătar sau mafios sau de-astea. N-are, nu. Păi da, dar are o vârstă, 61 de ani. Tu câți ani ai și câți ani ai te îndrăgostești de oameni buni? Mamă, unealta e bună, mamă. Vezi cu ce seamănă? Cu tine seamănă. Aș putut rasa mătingă că m-a zăpăcit. Și tu, și ea. Tu arăți curul la orifelmul ăla? Asta cu boșoroși. Eu de la Avon, mamă. Măi, fată, dar nu e bine ceea ce faci nebun. Mamă, dar și mai e o problemă, că vreau să-l aduc aici, că... Tu aveți să aduci așa ceva la mine în casă? Doamne, dacă nu vă spânzuri de gât, vă omor! Vă spânzuri de gât! Să dea dracu mine, mor cu voi de gât. Și cu tine, și cu ăla. Mamă, ascultă-mă puțin, lasă-mă, că omul n-are... Mamă, omul nici nu vorbește. E mut? Nu, vorbește, dar nu e liniștit, e genul. Fată, ce să mi-aduci mie răposat? Mamă, vezi că l-a lucrat pe tank omul ăla. Și dacă a lucrat pe tank, ce să faci? Și nu mai are picioare. Ai! A căzut din tank. Dar chestia știi care e? Că lasă tu chestia asta. Sfata ta Padre! mă așteaptă, nu-ți face cruce. E gravidă cu băiatul. Eu de-aia mănânc atâta, mamă. Vrei să dau afară? Te dau afară, să te duci unde ai venit. Haide, fumă. Cum adică haide pe mamă? Fă, mamă, dar chiar am sentimente, mamă. N-am voie la sentimente, mamă. Și la sentimentele voastre și epoca asta care o aveți cu sentimente. Fă sentimente să am eu de un moș. Păi nu tu, mamă, sentimentele astea ale mele, mamă, tu doar să stai aici, că mă duc la muncă și îți trimit bani să iei cărucior, că îl aduc așa. Padre, biserică, santo. Ca să-l plimb și pe aici prin forest. Doamne! Păi la mine îi pun noroi la poartă, îi dau drumul direct în noroi. Păi, că mai e, se duce noroiul până când trimit eu Bă, bani tu să nu iei înțelegi că cărucior. nu vine la mine niciun boșoroc de la te duci cu boșorocul la unei țărca mutuia pe la mine în curte, n-ai ce căuta cu așa ceva. Uite, mamă, dar eu sunt însărcinat. Te duci la el acasă, fată, cu boșorocul tău. Păi el locuiește în tank. O lași pe mine. În tank, unii te acolo, unii te-ai încorbit, fată, în tank. Nu, lângă tank. Lângă tank, acolo să te duci, mamă, să stai. Acolo lângă roată. Tu, Gluma e glumă, dar vezi că cu mine mai avea și ieri când avea. mă, taci și tu din gură, măi, bau la mucule, măi, chiatule, bă. Mama, eu Tu vorbești. Mama, eu râd că știu că te enervezi și chestiile astea, dar hai să fim serioși acum. Are bani? Da, are bani, mamă. Are 2 tancuri pe numele lui. Mă, taci, măi, Mama, băiete, putem cu să tancul. vindem tancul ăla și să luăm mașina lui Florin de aia bună. Cine-ți cumpără ție tancul? Îl duci la fier vechi. Dacă îl duci la fier vechi, o grămadă de bani pe Și tank. mai ales aici la țară. Și-ți trebuie, văd că noroi pe aici pe la noi. Mergem cu tancul la magazin. Și, păi de uite, vezi că avem noroi, îl prin tank. Băi, fată, ori ai nebunit și tu ai luat-o după fraptul al doilea. Mama, frate meu, de care e diferența între noi? Băi, Dar chiar de... padre, fie. Mamă, știi ce a zis? Mama, i-a zis soră mea că a... Plase de alea de acasă. Cobori cu plasele tale de acasă din tank. Tu râzi cu mine, mă, sau glumești așa? Nu, mamă, râd Râzi și că sunt glumești. nervoasă și te văd și pe tine nervoasă și din cauza asta mă... Păi cum să faci tu așa ceva, măicuț? Păi de ce, mam? La 61 de ani? Eu am 35, n-am 31. Nu, tu! 61 de ani, el, omul ăla. Da, dar ăla e turc. Dar cum ai stat la o... E arab din ăla, dar... Nu, e turc, e la ce filme te uiți tu, mam? E din Turcia? Are 3 femei, Mirela este a 3-a. Da, și mi-aduce baclava?
Baclavaua măte al naibii să-ți fie. Doamne, ce copii mi-ai dat, Doamne. Iai! Mai bine vă căcam dracului la gard să vă mănânce dinozaurii, fată! Pe timpul tău erau dinosauri. Doamne, nu știu mai ca... Nu mai știu ce să mai fac. Îți dai seama că mama s-a întâlnit cu T-Rex? Să vă mănânce porumbei, să vă ciuculească, să ne Măi, dinozauri. Ei, vulturile aia cu ciocurile alea mari să vă mănânce. Ciorile. Nu, ăia trebuia să vă las să vă arunc. Uite, mamă, dar erau din Nu mai. neamul tău și ce-a zis? Să nu... Mamă, dar tu n-ai niciun pic de respect, să vede. Tu ai o educație. Eu n-am de respect. Ăla e veteran de Nu, bată, război. chiar nebunea. Ăla e veteran de război. Mama are așa e cu sunul. Și de-aia te-ai îndrăgostit tu de el? Are așa, zici că are țâță. Cât a mai e cu sunul are? Te-ai îndrăgostit tu, mamă, cu el? Că e veteran de război. Da, mamă, că păi nu vin acum războiile și nu trebuie să ne apărăm. Acum, pe bune, păi da, eu îl iau aici ca și bodyguard. Ți-a dus și tancul. Nu, tancul nu, că n-are tank, are tractor. Are două. Unul el, unul Florin. Mie îmi place, eu sunt de acord. Vorbește cu un boșorog.